terminat un curs care îmi permitea să lucrez în case de bătrâni și clinici. Dar totuși, timp de 2 ani după ce am terminat acel curs, nu căutam de muncă. Vreau să schimb ceva, dar nu mă mișcam, nu făceam acea schimbare. Eram ca și când blocată. Într-o zi, în acel moment lucram la curățenie și m-a sunat o prietenă. Ea trecea pentru un moment greu din viața ei și mi-a zis așa: din acest moment vreau să mă înscriu la universitate. Când am auzit ce a zis, parcă s-a mișcat așa ceva înăuntru meu și am simțit admirație pentru ea, căci indiferent de momentul greu care îl trecea, a decis să-l transforme și să facă ceva de care îmi zicea ea că visa de mult. Am simțit admirație, fiindcă era și ea, avea deja 25-27 de ani și m-a inspirat prin acțiunea ei care a făcut-o, dar și în același moment am simțit frică, fiindcă și eu vroiam să cresc, să mă dezvolt, dar parcă mă opream singur așa. Când îmi venea un gând să fac o acțiune, mă opream. Și totuși, acea conversație cu prietena mea m-a schimbat. Mi-a dat așa o energie că într-aceeași zi am sunat pe altă prietenă care deja lucra la o casă de bătrâni și am întrebat-o dacă acolo nu ar avea nevoie de os, nu știu cum se zice în română profesia aceasta, și deja în 2 săptămâni am fost și angajată. Ce am învățat în acel moment? Că nu lipsa de oportunitate mă oprea, ci lipsa acțiunii. Înainte de acea conversație cu prietena mea, eram ca și când blocată, stăteam locului și nu reușeam să văd ce aveam în prejurul meu și de la cine aș putea să cer ajutorul să mă ajute să realizez ceea ce îmi doream. Și după acea zi, când am început să mă mișc, și să văd oportunitățile care le aveam în prejurul meu și să acționez, căci acțiunea o să-ți aducă, mi-a adus totdeauna ceva. Astăzi, după o lungă stradă de învățat, de formare, de lucrul cu mine, lucrez cu oamenii care își doresc o schimbare, dar în același timp se simt blocați. Dacă te regăsești și tu în ceea ce am zis aici, dacă vrei, dacă te simți, să-mi spui și mie care este pasul pe care îl tot amâni.